Aoleu, bă, dar și răcit. Mi-au dat indieni niște o bacterie. Bravo. Bun, deci până la urmă jucam Bedwars sau ce jucam? Pensai că mi-a dat crash la disc. În sfârșit. Oh, deja ne-a conectat. Aici de bun. Ce aglomerație. Atât de repede. Bun. Bă, așa de galbeni. Sugi? Dă-te dracu de fraier, suși cu. Dracu, tu. Bun, tot pe patul. Tu. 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 Ba, tu. Ba, tu. A, mă lasă. Vine verde, bă. Bă, unde verde, unde verde, unde verde. Ia uite-i. Las că eu sunt pro player, mă. A. Ce mă la Ia perdere? uite-i. Bă! Ce? A, S-a dus pe pulă. bravo. Așa, suntem aici. Ia uite-l. Pro player se crede. Hai mă, n-ai tu, no balls, n-ai tu să vii aici. Face blood. Ce face blood? Bă! Bă! Ce face? Ești... Putu-ți Dumnezeu, mă, te-a murit. A, șmecher. Da, frate, șmecher. Foarte șmecher. E sigur? Nu. Nu sunt sigur. Ia uite-l. De când te-ai făcut, mă, de fier, amigo. Ce mă? S-a făcut ăsta deja de fier, că m-am omorât. Ești nebun? Foai, dar n-am venit bine. N-am venit bine aici. N-am venit bine aici! Ah! Bravo. Ok, dubla 3. Dubla 3, nu o să se mai întâmple așa ceva. Bun, deci noi trebuie să luăm TNT-uri ca să... Ce face, bro? Protejez patul, ce să fac? Ăsta-i Spider-Man, ce face? Bă, vezi că e sus. Am văzut. Mișto rău Minecraft, nu mai vreau. A, în sfârșit, armură. Armură, aleluia. Bun, stai, bă, ai gold unde? Nu? N-ai. Dacă am gold, Da. n-am consumat pe tot. Îmi trebuie TNT-uri să-i bubui creierii ăștia. Ia uite, acum venim. Ia uite-i. Omul e AFK? A, nu e AFK. Da? Bro, crede că nu-l văd în pula mea. Nu-l vezi? Bă, Ești chior. te în gură. Tu. O să bubui. Ce ceva dracu. Oricum eram. Sunt low? Mori? Futu morții, mătii. Băi, Tudore. Bă, eram atât de aproape. Bă, deci am și un lag aici, atât se mai poate. Bă, bă. Care sunt șansele? Stai, știu că vine pe noi. Vine pe sus. Să vină. Bă, Ce proști sunt ăștia. Băi, te-ai răsul la când îi vezi pe ăștia că mor. Mă? Aulu. Da, unde e ultimul? Unde e ultimul? Cum n-am fier? A, stai mă. Asta că e 24 Ăsta e fier. chiar acolo, deci e perfect. Na, am supraviețuit. Uite mă. Bă, du-te la bolu. Rambo. Bă, dar vezi cum Medi are și sabie de fiare de toate. Tudore, Ce vrei? ești un estim porc. De ce? Te poți să mergi. Ha. Totul morții, Medi. Ești un estim porc chiar acum. Ce-am făcut?
Bine, tu? Bă, da. Puteți doar să sari, frate. E prea repede. Îl sparg. Îl sparg. Îl sparg. Sparg. Ah, prostie. Prostie. E prostie. Sparg. Au! Prostie. E a meu! Mor. Nu, am murit! Mă, ce ruta. Bă! 10 mere galbene. Vino cu să dau 5. Are mere galbene? Da, 10 mere galbene. Vino cu aurite. Să ți le bag în cur. Te bag eu singur. Așa, unde ești? La măta. Pistă. Ia. Te fut în gură. Dă și mie merele. Acești E ba, limbaj... ți-ați mov. Pe ce am să mă... Acest limbaj este licențios. Aveți grijă. Ce vrei, mă? Uite bine. Așa, luam și TNT-uri. Bun, păi, hai după diamante. Uite, avem diamante acolo. Ce mișto. Nemișto. E nemișto. Frute Cât în avem? gură. 4. Bă, putem băga șarpe, să și nebun. Taci. Tudore, frute în gură. Faci. Da, Tudore, frute în gură. Dă-i. Un emerald. Mira. Bă, vezi că au venit Bă! aqua. Bă! Ce? Cum am căzut? Ce ai făcut? Futu spingul, mătii. Ce dracu aia? Ai intrat de la Digi, a? Nu, că pe ce mă duc pe sărutorul ăla și sparg. Ăsta e... Nu Na. se poate. Nu se poate, frate, așa ceva. Ia mă, te văd. Iată-l, cu toporul ăsta! Nu ești în God of War? Perfect. Vino qua. Haide cu tot. Ești mă, pula mea. Haide cu tot, hai cu tot. Ieși. Marș. Și... Bam! E, Bă, du-te în bă, limbaj gențios. Lasă-mă cu limbajul tău. Am luat 4 diamante. Ce părere ai? Bagă sharpness. Să-i înțepăm curul ăștia. Am căzut. Am glumit. Mai, ce veneam eu la tine acasă și te străgeam de cât din la așa puțin. Bun, am un singur diamant. Sharpness 1. Bun, eu merg la aqua ăștia. Să-i bubui. O să te pupui ei pe Să-i tine. fur casa. O să te pupui ei pe tine. Poate. What do you mean? What do I mean? Yes. No. What do you mean? No, what do I mean? Ce vorbește, bro? You motherfucker. Aoleo, îmi trebuie TNT. Ma, dar cât fier am, ești nebun. Fiară. Așa. Da. Mama, am 2 diamante și 6 emeralde. Bă, trebuie să cumpăr ceva cu asta. Am 6 emeralde. Ieși! Hmm? Stai că mă fugărește ăsta. Wow, am 6 emeralde. Tu zici mie că ăsta a căzut? A căzut? Băi, am Oh, armură. prost. Am armură. Bă, am armură de diamant. Bravo ție. Nu bravo ție, bravo mie. Ba, bravo ție. Bravo mie. Bă, dar lasă-mă, dracu! Nu te las. Aoleo. Bă, majora ăla are toporul. Bă, dar chiar suntem decât noi doi. Și? Trebuie să-i distrugem pe ăștia. Și? Și ce? Și? Și la CJ? Și? La CJ? Bă, vine pe noi. Mama, a căzut. Era să vină pe noi și a căzut. Ca prostul. Unde, bă? Pe noi la bază era să vină și a căzut. Te văd. Tu-ți gura, mă, timide cu sin. Te în gură pe tine.
Hai să stai în gât. Ce mă? Nimic. Gura mă. Ești foarte nerespectos. Eu sunt Flash. Nu vezi mă cum sunt Flash. Flash aici. Da, tu, Flash. Bine, distruge pe ăștia în 2 secunde. Au trecut 2 secunde. Ești un slab, slab, slab. Să vezi ce distrug pe ăștia acum. Da, pe treacu. E chiar acolo. E chiar acolo. Chiar acolo. Nu, ia uite. Ia-te, te-am prins, slabule, slab. Au. Mort? Nu. Mare pat. Vezi că, da, mai are 4. Bă, ce faci? Mort. L-am omorât când avea și armură de diamant, ce slab e. Ce mă, mare pat? Mare pat. Ne trebuie TNT-uri. Are aur, n-are. N-are aur. Oh, 7 diamante, ești nebun. Iare, și Da, la un bază. haste, heal pool și un miner fatigue. Hai că mă duc că... Hai să fac upgrade. Hai să fac Bravo, upgrade. Hai să fac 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 Ce upgrade. faci? Hai să fac upgrade. Hai să fac Bă, ce upgrade. pizdă este cu aia. Hai să fac upgrade. Hai, ce hai, mă? te las, te las, te las. Ce mă? Ce faci acum? Ce mă? Ce mă? Ai autism de gradul 11. Bă, frate, are obsidian ăștia. Futu-ți gura, mătii. Nu trebuie să cumpăr. Am sabie de diamant. Ce părere ai? Ne trebuie pickaxe acum, bă, ești nebun. Pickaxe. Stai cu nicio problemă. Da, au ăștia obsidian. Trebuie aur. De gold. Bă, e bun de gold? Nu, e bun diamant. Aia așa. De diamant. Păi știu că goldul se spari mai repede. Cu diamant se Stați face... mă, iau de gold. Că ești prost. Cu diamant ce? Cu diamant se sparge obsidianul. Aoleu, nu știi istoria Minecraft-ului. Ba, nu. Tu nu o știi. Ce vreau să ești albastru. Ma, tu nu știi. Am luat diamant, prostule. Câte diamante ai? Câte diamante ai? Câte diamante ai? 0. No? Bă! Mă! Bă! Ce prost e, bă. Ce prost e, a căzut în void, nebunul. A dat cu fireball de ăla și a căzut în void. Am, ce prost. Au. Mam, am 10 emeralde. Bun, avem 6 diamante. Am 10 emeralde. Bravo, ție. Și 10 diamante. Ce să băgăm normal, că mai băgăm trep. Că suntem trepări. Repo. Da, cred că atât. Bă, nu ne-a distrus patul? Nu ne-a distrus. Ia uite-l. Bă, să... Fotul în gură. O, mă, stai. Ce vrei? Mama, am 1, 2, 3, 4, 5 poțiuni de invizibilitate. Gata, eu sunt pregătit. Eu sunt foarte, foarte pregătition. Da, pe trecu. Ia două, vină ca. Ia două. Pentru ce asta? Invisibility? Da. E perfect. Bă, dar vine pe albastru acum. La pomeni și el curul. Unde?
Unde O e? poză cu autismul de Vezi că gradul vine pe noi, vezi că 11. vine pe noi, vezi că Dar vine nu-ți pe noi. fac o poză. Nu! Aolo! Vezi că vine pe noi. Bă, m-am panicat și am căzut. Lasă că m-am respawnat. Ia, stai, mă ascund. Nu o să mă vadă. Nu o să mă vadă. Sigur nu mă vede. Ce face? A, Ne vede. bă, îți vede sabia, prostule. Tot în gura mult, ia stai că am o idee. Unde ești? Aici. Ieși afară. Omoară-l. Am ping, Aha, nu s-a pot să văzut, mor. Vrachiru. Pe ce internet ai, bă, frațilă? Nu știu, frate, când îi primești sunt papel, am ping. Mișto. Da. A, și acum am dus la el. Trebuie să fac un gold. Un gold. Asta, perfect. Un gol din Golden. Iau la tine. Am 16 lână. Bun, cât mai stăm în meciul ăsta odată? 1000 de ani. Mișto? Nu mai vreau. Nu mai zi. De ce? Te pot să mai... Ha, ha, ha. Am uitat să iau arc. Da, scăpă stres. Să-mi bat tata pula măta. Bine că s-a găsit ăla să dea cu fireball în pula mea. Hai să acoperim și noi ăsta. Stai că pot să iau acum. Da, m-am plictisit. M-am plictisit. Ai ieșit? N-am ieșit, m-am plictisit să construiesc toată la lână. De zici că e mămăligă. Mămăligă, mămăliguță. Ha, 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 mămăliguță, ha. Ce dracu? Mămăliguță, ha, mămăliguță, ha. Bă, la cum vorbesc, zici că ai fumat 41 de țigări pe zi. Mamă. Da. Stai cum o să Bă! Ce mă? Ce prost ești shooter. Bă, emeralde, Mi-ai dat, ce-am făcut? mi-ai dat fireball fix în mine, mi-ai dat. Pe eu nici n-am fireball în pula mea. Sau atunci prostul a dat. Bun, hai că bag pe Haze 2. Avem deja Haze 2. Păi ce să mai bag atunci? Am bagă pe asta și gata. Hâțule, ce faci tu, hâțule? Țăganie, haide, vino. Uite pe departe, așa. Oh, nu, vine să plâng. Așa. Perfect. Hai că am pickaxe, așa că trebuie să reușesc. Ieși! Bă! Ieși! Repede. Bun! Perfect! Bine, bă! I-am distrus la proști ăștia. Am murit. Am rămas decât cu Pandet 911. Oh, nu, vine poliția. Perfect. Ce-ai făcut, mă? Ai murit? Robert! Păi ce faci? Avem microfonul închis. Bravo. Nu zici mie bravo, bă, ești cam fără obraz.
Aoleo. Nu, pandet. No. Bun, trebuie să-l omorăm pe... Bă, Unde? unde e mă albastru? Ultima dată era în bază. Cred că e în bază. Să-și facă treaba. Da, e lui în bază, Seca e în bază. Hotel. E în bază. Nu, iarăși a luat arc! Duce spre noi. Iată-l. Iată, ce încearcă să facă, bro? Ce mort. N-am mort. Nu! Da, frate, ce facem? L-am omorât? Dar ce-a făcut, mă? A dus la noi, bă. A, Normal că da. n-are nimic. Orice, nu fi un autism de gradul 5 să cazi în void ca prostul. Nu o să cad. Dar nu mai o să cad dacă am pingul ăsta. Primiți? Promit. Dacă promite și pingul ăsta. Dacă promite. Bă, tu ai sabie Ok, de unde- diamant? unde- Bă, ai sabie de diamant? Nu. Nu. Unde ești? La roz. Așa, perfect. Bă. Bă. Da? Ce? Nu mai avem internet. Mă aud? Da, te aud. Alo? Așa, Te auzi, bă! în sfârșit. Bun, deci, unde să mergem? Ok, hai să găsim pe prost. Paulun, Mamă, stai să ce să fac eu acum. iată-l! Bă, tu zici că sare speed? Nu! Bă, dar să-l fut dracu cu fireball-urile lui! Unde? Da, așa. Bun, GHT. Unde? Unde o fi asta? Este la noi în bază, să știi. La noi în bază? Wow. Ce vei face tu acum? Asta. Wow! Asta e avere. Ia mă unde la noi în bază. Vezi că la noi în bază. E 1v1. Literalmente 1v1. Da. Vezi că vine, vezi că vine. Bă. S-ar putea să aibă fireball. Mort. Bravo, mă. Aici, dar are și cu Cu ce le-ai, mă? cu arcul. Cam asta a fost tot la videoclip.